Suntem la încă un episod cu Rocky și mi-am pus o poză, da, cu Minecraft și domnul meu este o pioncină că a început să-mi placă foarte mult Star Wars-ul și am făcut un nume care am făcut o navă mică, foarte faină. Da, uite. Și pe BB-8 da, BB-8 este nava. Da, și eu o pioncină. Sunt o pioncină. Da, și să vă arăt interiorul navei. Zbor. Da, n-am mai făcut filmuleț pentru că am fost în vacanță. Nu-i mai răzgaură. Da, scuzate. Da. Persădăm noapte pe extracte naturale și săptămână te ajută să adormi și să te odihnești. Persădăm noapte. Somn liniștitor, somn ușor. Unde te-ai dus? Bun. Hello. Da, este episodul.